So, hey lume, eu sunt Hugo și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi, după cum am spus cu ceva timp în urmă, o să filmăm Slime Challenge 2, desigur, din nou împreună cu sora mea, deoarece ați spus că vreți să vedeți din nou Slime Challenge și de ce să nu filmăm din nou, nu? Din câte am înțeles, sora mea a decis că astăzi să facem slime-uri diferite. La mine e Fluffy, da, ok, nu mă pricep în chestia asta, iar la ea e Crunchy. E Crunchy, ok, știu engleză. Deci, da, deci, din câte înțeleg, pentru slime-ul pe care îl voi face eu, voi folosi din nou cutiuța magică, recipientul, cum îi spune ea, și deja chestia ca să, mapa asta, ca să nu mulțumesc masa, bățul magic, spumă de ras, clay, culoare, ulei de bebeluș și cam atât. Iar ea va folosi... Eu voi folosi ok, deci ca să nu delungim foarte mult, zic să trecem asta, o să filmăm și de acolo și de aici, ca să avem două cadre, practic, ca să vedeți mai de aproape. Și da, let's go! Punem clay, deci puneți cât de mult clay vreți, depinde cât de mai vreți să faceți slime-ul, deci... Ok, deci am pus clay-ul și ea și eu, iar acum urmează să punem colorantul. Ok, deci practic după ce ați pus clay-ul, puneți colorantul, după cum am spus. Ok, deci după ce ați amestecat foarte bine, nu știu dacă se vede de aici, de ceva o să arată o poză de mai de aproape, cei care vor să facă ca mine vor pune spumă de ras, nu mai mult decât ați pus clay, iar ceilalți vor trebui să pună elastice. Acum îmi spui stop până la câtă spumă de ras trebuie să punem. Ta-ta-ta-ta. Deci, aproximativ cam atâta spumă de ras trebuie să puneți, iar acum cred că amestecăm, nu? Da. Ok, deci după ce ați amestecat foarte, foarte bine spuma de ras cu clay-ul, trebuie să arate aproximativ... Uite, așa de fapt. Deci... Ok, deci următoarea etapă e să luați un pahar cu apă și acidul boric și de câte am înțeles trebuie să punem acest acid în apă și să-l dizolvăm foarte, foarte bine. Deci, haideți să facem asta. Ok, deci următoarea etapă, trebuie să turnăm ce ni s-a primit apa cu acidul boric în slime, câte puțin. Iar după trebuie să mai puneți puțin ulei de bebeluș și repetați aceeași chestie, apoi din nou puneți apă cu acid și din nou până se întărește și până se face ok. Thank you.
Ok, deci aparent mi-a ieșit cam ceva de genul, nu prea, gen, nu seamănă la slime atât de mult, dar e un fel, nu știu, e, adică, cred că slime challenge ăsta a fost mai mult un fail. Ok, lume, deci cam ăsta a fost challenge-ul, cred că la mine a fost un fail foarte mare când vine vorba de slime, deoarece nu prea a ieșit un fel de burete în loc de slime, actually. Deci, uitați-vă, la ea a ieșit destul de ok, gen, chiar a ieșit slime, însă, da, la mine fail la ea a ieșit ok, însă ce să-i faci, asta e viața, poate facem slime challenge 3 și data viitoare o să-mi iasă, însă, până atunci, nu uitați de like la acest video, hai să strângem la acest video 2500 de like-uri sau chiar 3000 de like-uri, deoarece știu că putem, suntem aproape 70.000 de abonați pe acest canal și în curând, 100k incoming. Asta a fost cu vlogul, dați subscribe, like, share și noi ne vedem data viitoare. Peace!